Chiar aveai nevoie de ochelari? Bine, poate. Pompa de la direcție e defectă. Trebuie înlocuită. Nu știu ce e sunetul ăsta, dar mă cam înfioară. Peștii comunică prin unde sonice. Bănuiesc că se dau ordine. Uite, Tu repară nava, mă ocup eu de el. Hai pe aici! Sunt aici! S-ar putea să fie o problemă. Hai! Încă puțin! Nu! Bine, o strategie nouă. Da! Nu în jos! Ești rău, foarte rău! În sfârșit am găsit ceva ce funcționează sub apă. inamici în stânga.